Dragi prieteni, astăzi sunteți la un nou vlog cu viitorul asistent medical Alexandrina Plămădeală și astăzi vă invit în laboratorul meu pentru a face un experiment. Și anume, pentru acest experiment aveți nevoie de apă oxigenată, deci este apă oxigenată, și de prietenul nostru drag, care ne ajută să spălăm vasele foarte, foarte bine, Fairy. Așa, cu aceste două soluții vom îndepărta o pată care foarte greu se ia când o punem în mașina de spălat. Și anume, din cauza că trăiesc cu surioara mea dragă, mi-a făcut această surpriză, încât cam așa, după cum vedeți, aici este pătată de, cred că aici se vede mai bine, de lac de unghii. M-am chinuit să o scot, dar nu se ia pata. Deci să încercăm. Acest experiment a fost preluat de la profesoara mea de chimie, doamna Rodica Lașco, pentru care o să-i mulțumesc la folie alimentară, nu contează, ceva ca să nu vorbim. Așa. Că după, dacă facem mizerie în casă, este foarte rău. Așa. Așternem frumos. Cam așa. Așa. Punem apă oxigenată. Apă. Nu e bună? Nu mâncați. Nu lăsați la îndemâna copiilor această soluție cutanată pe dioxid de hidrogen. E bună. Gata, am deschis-o. Și o să turnăm. Nu. Nu bun perichisul. Am nevoie de acuș. Deci, dragii mei, am revenit, am băutat o seringă, da? O seringă. Și o să ne trebuiască să o băgăm aici și să scoatem apă oxigenată. Cam așa. Turnăm aici apa oxigenată. Toată, așa, pe suprafața petic. Așa, unde avem pata. Așa. Și turnăm Fairy. Cred că atât este de ajuns. Acum și o să vă arăt și dumneavoastră ce am făcut eu. Stați un pic cu camera să mă lămuresc. Uitați așa, nu știu dacă se vede. Cam atât am pus eu. Și, da, avem 4 minute de filmare, însă nu contează pentru că totul este spre binele nostru. Cu voi a fost Alexandrina și vă pup și ne auzim la următorul vlog. Nu se închide.